La ora asta guvernul Sanduci are întâlnire cu cetățenii în fața guvernului. Dar unul dintre miniștri și-a pus ochelari de soare și comunică cu un singur cetățean. Sau întârziat sau nu vrea să participe. Oare cum se explică? Asta e politica lor de extern. Bună. Bună. La lume, și chiar o să pot să mă apropie de premier și de vicepremier fără controle corporale. Chiar atât de accesibil să fi devenit cei care conduc țara. Că sunt unii cu costume. Cetățenii stau cu spatele. Așa e ca la piață. Noroc. Ce fel de comunicare e asta? Da, da. Ca la piață. De tăni cu Popescu nu au vrut să participe la așa bazar. El preferă să comunice cu oamenii în piață decât să vină aici. Și nici măcar nu e conducerea guvernului, sunt niște secretari de stat pe aici. N-am văzut niciun ministru. Sau poate să vină mai târziu. Cum a fost înțelegerea? Guvernul Maia Sandu vine și vorbește cu oameni. De guvern, de Maia Sandu, numai purtătoare de cuvânt, hai, este și Maia Sandu, ai băiete. Uai, băiete, este și Maia Sandu. Bună ziua, doamne. O leacă, da, am venit chiar în alegeri să mă implic, în campanie electorală. Doamne, să vă ajute. Mulțumesc. Avem nevoie de așa. Mulțumesc. Nu mai spune. Aici un turist străin se miră. Că avem atâta transparență și e deschis cumva și la guvern. Am un copil acolo, nu vă spărați, îmi luați și mie un interviu. Măi, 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 și de accesibil e la guvern. Intrați și vă filmați. Numai ați lăsat ca să ne uităm ca la vitrină, da? Dar să nu intrăm. A, doar ca să poată repede fugi Maia Sandu dacă ceva, da? Nu dă voie, nu. Am înțeles, nu dă voie, da. Doar o poză. Doar o poză să vă faceți. Da, nici poză nu i-a dat voie să fac. Ia uite, Maia Sandu e acolo. Dar cât îți trebuie? Eu l-am văzut pe Nicu Popescu, ministrul de externe. Dar am luat în piață pe acolo. Ia ca un deputat aici, dacă vrei. În ei. Domnul deputat. Omul vrea să grăiască cu guvernarea. Uite cum îl cheamă. Ai venit să te vezi cu guvernarea, să te lingușește, așa-i? Mă bucur să te vezi, ce faci? Ia că vânez, caut. Dar cum nu știu? Dar uite pe campanie electorală, bună ziua. Perioada electorală. Gata, o strâns-o în colț. La revedere, comunicare. Nicu Popescu așa și nu a ajuns aici, sau nu-l văd eu, sau e înconjurat.